Ovidiu, ne poți face un mic tur și să Da. ne zici un pic din istoric, să înțelegem mai mult. Voi cum ați început? Bun, perfect. Suntem undeva la marginea Bucureștiului, într-un câmp, în urmă cu 2017, deci aproape 10 ani, 8 ani. Aici nu era nimic, era pur și simplu un simplu câmp de agricultură, se plantau lucruri. Noi am început activitatea noastră pe animale sălbatice, am început-o în 2014-2015, într-o clinică mică din mijlocul Bucureștiului, dar s-a dezvoltat atât de mult încât n-am mai avut capacitatea, n-am mai avut cum să stăm într-o clinică veterinară în București, așa că am achiziționat terenul acesta. În momentul de față avem 5.000 de metri pătrați, atunci nu era absolut nimic aici, am achiziționat și aceste containere, ele sunt pe structură de container, doar cu scopul de a putea îngriji animale sălbatice, animale sălbatice pe care le primeam progresiv. La început, spre exemplu, am primit câteva sute de animale pe an, începând cu lilieci. Primul nostru pacient a fost un liliac, după care s-au transformat în sute de lilieci. Încet, încet, numărul lor a crescut, am început să primim și alte specii, foarte multe păsări, de la ciori, de la huhureți, de la păsări de noapte, de la păsări de apă, mulți perscăruși. Și am luat decizia în 2018, dat fiind faptul că numărul lor creștea, să achiziționăm un teren și cu greu ne-am mutat aici și am început să lucrăm cu animalele sălbatice. A fost o perioadă foarte dificilă la început. Am avut inundații, am avut limite de infrastructură, terenul a trebuit să-l construim noi, drumul a trebuit să-l construim noi. Funcționăm pe fotovoltaice, pentru că și atunci și acum încă nu avem rețea. La fel, canalizarea este cu fosă septică. Ne-am adaptat foarte mult ca să putem să îngrijim animalele astea sălbatice într-o zonă unde să nu fie deranjate și să avem îndeajuns de mult spațiu. De la câteva sute de animale anual am ajuns anul trecut să atingem undeva la 4.000 de animale pe care le îngrijim. Majoritar, 80% sunt hai, mișcă! Foarte multe animale sunt păsări, da? Deci 80% din ele sunt păsări. Haideți să ne mișcăm de aici, că avem foarte multe persoane. Haideți să vă arăt centru. Avem un colega mea, Andra. Aici primim toate animalele sălbatice, fiecare animal primește o fișă de internare. Avem diferite fișe în funcție de specii, dat fiind faptul că avem și foarte mulți porumbei, undeva la 700-800 de porumbei care ne vin anual, avem o fișă specială pentru ei. Mulți arici, mulți dintre ei sunt arici din zona, să zic așa, mediului urban și sunt oarecum speciali ei și trebuie să-i categorisim un pic aparte, au fișa lor specială. Pentru marea majoritate a restelor speciilor avem o fișă standard, care practic informăm persoanele respective că un animal sălbatic nu ar trebui să fie ținut în captivitate de persoane fizice, așa că odată ce vin cu animalul, îl predau legal, noi avem responsabilitatea completă pentru îngrijirea animalului respectiv, cu scopul, cum am spus, reintroducerea lui în natură. Evident avem nevoie, adresa unde a fost găsit, că sunt multe specii, sunt teritoriale, au nevoie să fie returnate, eliberate în zona de unde au fost găsite și la fel mai multe informații de care avem nevoie. Și evident semnătura persoanei, ca înțeles, pentru că, repet, legislația actuală nu permite niciunei persoane fizice să dețină un animal sălbatic. Animalul intră în responsabilitatea centrului nostru și de acolo noi ne raportăm față de autorități, în caz că ne întreabă cineva ce s-a întâmplat cu animalul respectiv. Aici vin animăluțele, asta e recepția noastră mică, v-am spus. Zona asta a fost de la început, a fost 2018, am pus containerele acestea. Evident, progresiv, an cu an ne-am dezvoltat și o să vedeți că edita mai structura. Bun, haideți să fac un tur. Bun, aici este recepția. Fiecare animal care ajunge la noi, întâi, dat fiind faptul că lucrăm cu specii extrem de delicate, extrem de complicate din punct de vedere epidemiologic, din punct de vedere al patologiilor, trebuie să treacă printr-un triaj. Da? Pentru că pot fi specii, pot fi pacienți, indivizi care pot fi infecțioși
o să aibă boli infecțioase și să transmită restul animalelor pe care le avem în centru. Așa că o să vedeți că structura noastră este ca un tren, să zic așa. Aici este triajul, clinica, tratăm, după care avem zona de terapie intensivă, după aceea de recuperare medicală și de recuperare fizică la final. Deci, practic, fiecare animal trebuie să treacă dintr-o zonă într-alta, în așa fel încât... Stați un pic, 2 secunde. Da, nicio problemă. Stați 2 secunde. Bun, spuneam, structura centrului este una în trepte. Fiecare animal trebuie să treacă mai anumiți pași înainte de a ajunge la, să zic așa, perioada finală sau pre-eliberare, și asta o să vedeți în volierele și țarcurile de pre-eliberare, da? De recuperare fizică. Bun, haideți să vă arăt, asta ar fi mica noastră cameră de triaj. Vedeți aici foarte multe cutii, pentru că multe din animalele pe care le îngrijim noi în centru sunt păsări. Păsările, mod de transport al păsărilor cel mai sănătos și cel mai bun pe care le recomandăm de fiecare dată la persoanelor care aduc păsări la noi este să fie ținute în cutii de carton, da? Sunt foarte blânde cu penajul lor. Dacă îi punem în colivie, este o foarte, foarte mare greșeală să pui o pasăre într-o colivie, pentru că se poate zbate și își distruge penajul și este foarte dificil să-l recuperăm. Durează luni de zile până când penajul respectiv se reface. Da? Multe cutii, cum spuneam, 80%, aproximativ 80% sunt păsări la noi, dar avem foarte multe mamifere mici, de la arici, veverițe, avem vulpi, avem căprioare, avem multe mustelide, da, jderi, vidre, avem, de curând am eliberat câteva vidre, și reptile, avem și reptile. Uite, spre exemplu, asta este un șarpe sculap pe care l-am primit ieri, este bine aici, 2 secunde, nu se dă, este un șarpe sculap, o specie foarte blândă. Dați-mi voie să-mi iau și niște mănânci și să vi-o arăt. Aici. Nu sunt micele. Ce faceți, doamnă doctor? Unde? Ia! Haideți să-l ducem în partea altă. Spre exemplu, ăsta l-am primit ieri de la Pitești, am fost eu să-l recuperez. S-a întâmplat să fiu prin zonă, așa că l-am recuperat. A avut o plagă destul de mare în care i-a fost... asta e bine. În care i-a fost, în practic, îi se eviscerase cordul, practic ieșea inima pe afară și bătea în afara corpului, dar a trebuit să facem o intervenție de urgență și am cosut-o pe loc, pentru că altfel ar fi murit. Astăzi pare să fie bine, totuși l-am adus la centru ca să-l consultăm mai bine, să-i facem și o radiografie, și să observăm zilele următoare dacă se poate hrăni și dacă este în regulă. Pare să fie în regulă, e un șarpe foarte frumos, poate cel mai frumos șarpe din țara noastră, șarpele lui Esculap, foarte blând. Este cel care apare pe, dacă știți, semnul medicinei veterinare și umane este un toiag și un șarpe. El este șarpeul șurub, este cel care practic vindecă oamenii și animăluțele. Așa că este o super animăluț. I-am făcut aici un pic un mediu mai umed ca să se hidrateze cumva, pentru că nu e bine să stea pe uscat. Așa, o să ne ocupăm un pic mai mult despre el, dar aștept să vină colegele mele să preia fiecare animăluț în parte. Întrebare de curiozitate, la reptile se dau antibiotice dacă a fost... Sigur, a primit deja, da? Se dau antibiotice, se dau analgezice. Funcționează un pic diferit el ca individ, sunt un pic mai speciale reptilele, sunt unele patologii de care cumva rezistă mai bine, unele bacterii, dar sunt și altele care, comparativ cu mamiferele sau păsările, dar de asemenea sunt și alte patologii cu care nu se descurcă deloc și trebuie foarte mare atenție. Da? Bun, asta ar fi triajul. Aici, în triajul ăsta, practic selectăm animalele care au nevoie de îngrijiri. Ca să știți de la început, și este un procent, 30% din animalele care ajung la noi nu mai pot fi recuperate la nivelul în care să poată fi readuse sau redate înapoi sălbăticii. Este foarte important acest aspect. Nu este numai un centru care face treaba asta. Peste tot în lume, automat în triaj, aproximativ 30-35% din animalele care ajung sunt într-o stare atât de avansată, au probleme atât de mari, să rămâinile, încât ele nu mai pot fi recuperate și atunci ele trebuie să li se curmeze suferința și sunt eutanasiate. Dar asta este un procent normal,
Este normal. Un animal sălbatic, ca să știți, ca să poți să ajungi să poți să pui mâna pe el, să poți să-l capturezi, trebuie să fie în ultimul stadiu. Este pur și simplu a trecut prin foarte multe și că avem păsări fără aripi, cu amputate, cu necroze care nu mai pot fi recuperate și atunci nu putem o pasăre migratoare, spre exemplu, cum e o barză, să o ține pe post de animal de companie, pentru că ea nu se mai poate duce 3500, 5000 de kilometri distanță. Așa că orice centru de specialitate, cum este al nostru, serios, nu ține un animal care are niște nevoi speciale, un animal sălbatic cu nevoi speciale, nu-l ține în captivitate doar pentru că e drăguț sau așa. Deci nu, și asta e o chestie foarte importantă. Avem comparativ cu un adăpost de căței, un sanctuar de căței, de animale, de domestice, încercăm să limităm cât mai mult relația sau practic să limităm cât mai mult dependența de oameni. Da? Deci practic noi să încercăm să le oferim îngrijirile medicale în așa fel încât ele să fie odată eliberate, să funcționeze foarte ok, fără să depindă de oameni. Da? Este o chestie, e unul dintre conceptele cele mai importante ale centrelor de reabilitare. Să nu, animalele sălbatice să nu depindă de oameni, să fie independente. Bun, aici e triajul. Totuși ne luptăm foarte mult cu restul procentelor de 60% ca acestea să ajungă înapoi în sălbăticie. Realitatea este că, de asemenea, în procesul de recuperare fizică mai avem probleme, nu toate animalele se recuperează și realitatea spune că undeva la între 35-40 în unii ani, depinde de specie, 45% din animale reușim să le redăm naturii. Deci, ca să vă faceți o idee ce înseamnă munca, ce înseamnă triajul, ce înseamnă toată această activitate. Da? Deci, practic, ne luptăm din 4.000 de animale care ne-au venit anul trecut, spre exemplu, undeva la 1.000-1.500 am reușit să le eliberăm. Da. Și asta mă gândesc că și pentru voi e dificil, că aproape jumate din ei nu pot fi salvați. Da, nu, este una dintre cele mai apăsătoare. Este una dintre cele mai grele munci de medic veterinar din toate domeniile, da? Pentru că noi ne confruntăm cu moartea zilnic, da? Zilnic avem de-a face cu cazuri pe care nu avem ce să le facem, nu că nu vrem să facem ceva la ele, dar pur și simplu vin într-un stadiu critic care orice minut, orice oră pe care o dai în plus este un chin pentru el. Și trebuie cumva să cură suferința asta. Bun, aici am spus triajul, aici selectăm cumva ce se poate recupera, ce nu se poate recupera. O să mergem în consultație. Da, asta este consultația noastră. Avem un mic laborator cu hematologie, biochimie, un microscop aici. Facem foarte multe, colegele mele sunt specialiste deja, fac foarte multe probe de fecale. Multe din animalele care vin la noi sunt infestate. Ce se întâmplă? Un animal sălbatic care ajunge să nu se mai să se descurce, depinde, poate să fie diferite patologii. Dacă nu este o traumă, dar cele care au probleme, să zic așa, medicale generale, să zic, multe din ele au probleme cu paraziții, da? Animalele sălbatice care nu se mai pot îngriji, care nu mai pot... Deși există un echilibru între paraziți și animalul sălbatic, e normal să existe, ca fiind sălbatic, să ai și un anumit nivel de paraziți. Cele care nu se mai pot ocupa de ele, care nu sunt sănătoase, care sunt slăbite, care au diferite alte patologii, vin cu un aport parazitar extrem de mare, așa că marea majoritate a animalelor care ajung la noi sunt testate pentru paraziți, din fecale, din sânge, în fine. Așa, bun. La fel le testăm. Aici este o consultație, în fine, ne ocupăm noi laboratorul nostru. Vedeți, aici se fac diferite teste pentru paraziți. Și o să intrăm, tu ieși de acolo și vin eu. Okay. Așa. Și în momentul când avem specii, cazuri care au nevoie de intervenții chirurgicale, asta este mica noastră chirurgie și ea la fel. Puteți să intrați. Asta e mica noastră chirurgie, e funcțională, nu avem de-a face cu animale foarte mari, să avem nevoie de un spațiu foarte mare, dar este destul de busy aici, să zic așa, destul de aglomerat. Avem și radiologie, avem și anestezie inhalatorie foarte bună, de cea mai înaltă clasă. Radiologia este una dintre cele mai importante chestii pe care ar trebui să le avem și de care are nevoie fie că e sanctuar, fie că e centru de reabilitare.
În fine, și tot felul de alte. Bine, ecograful un pic cam bătrân, dar funcționează. 2 concentratoare de oxigen. Multe din animalele care ajung la noi sunt hipoxice, au nevoie de supliment de oxigen pentru că pur și simplu abia poate să respire și le punem la oxigen. Dacă, poate, nu știu, o să vină astăzi câteva specii pe care trebuie să le recuperăm. Avem și un pic de chirurgie de oase. Colegele mele au început să facă un pic de ortopedie, mai ales la păsări. Ortopedia la păsări este un pic mai diferită față de mamifere. Oasele mari ale păsărilor sunt pneumatice, adică au gol până înăuntru ca să poată să zboare, nu sunt groase și practic sunt mult mai ușoare decât un os gros normal. Și atunci trebuie procedurile se fac mult mai mulți fixatori externi decât se fac cum îi zice, pinning-urile, cum se numesc ele, intramedulare. Bun. Ce mai vrem să mai spunem, doamna doctor? Tot ce ai zis perfect. Perfect, da, doamna doctor e acolo și mă ajută. Bun, asta este partea de triaj, partea de tratament și după care o să mergem, asta e partea chirurgie și o să mergem în spate la terapie intensivă. Super. Dar puteți veni după mine, nu fugiți. Ce faceți? Ce faci acum? Mă ocup de un Walking Dead. Am înțeles. Acum să face eutanasie, da? Ok. Bun, hai să mergem. Sau o să avem aici o mică filmare. Bun, suntem în... Da. Uite, stă 2 secunde să le prezint. Așa, aici este camera de terapie intensivă. Colega mea, Vali, doamna doctor Vali. Ce faci, mă, acum? Ariciul ăla, ok. Da, bun, vrei să povestești un pic despre ariciul intoxicat? Să le spui colegilor? Da, că e un caz. a venit, dar... Da, știi povestea. Puteți să vorbiți, stai mă, să-ți dau că e un caz interesant. Ia-mă. Da, e un arici care a venit, cred că a fost găsit lângă o capcană de șobolani. Avea semne de intoxicație cu o travă de șobolani, scuipa sânge, se neca cu propriul sânge, nu putea să respire. I s-a dat fitomenadion, au făcut nebulizări, acum asta la fluide, i-am făcut analize, acum e mai bine. Urmează să-i refacem analizele și să vedem cum continuăm tratamentul. E unul din cazurile fericite, nu toți supraviețuiesc din păcate și nu toți sunt găsiți la timp ca să putem să le facem tratamentul, că sunt simptome destul de severe la intoxicația cu raticide. Aici, explică-mă ce aici, uite aici. De aici Uite, sărata asta, nu? Ce mic e. Ce mă de la vezi pe asta? din herăstrău, trebuie să-l ducem înapoi. Ce faci, mă, șu, Pe aici, pe aici. Ia uite ce mic e asta. Scuze, Să nu-l pierd. bușul, dar Nu, dar așa asta și vrem să filmăm. Asta trebuie să apară. Nu, dar Filmare. și bulangiu. Pardon. Ce ați făcut? Eu nu pot să... Serios? Bă, e super, super agitat asta. Când am apăsat? Are fișa acolo. Da, deci altă specie. Ăsta așa numitul șarpe de apă. Da, e una dintre speciile cele mai comune, să zic așa, și se găsește foarte mult în mediul urban. Există 2 specii foarte comune. Acesta, un pic mai verde, portic așa gălbuie, și mai este unul Natrix, șarpele de casă. Așa, care are și niște tâmple gălbuie așa, și e foarte simpatic, un pic mai negru pe spate. Este un pic mai agitat. Da, ca idee, ca să știți, avem în țară avem vreo 10 specii de șerpi, dintre care doar 3, și toate sunt vipere, sunt veninoase, restul sunt colubride. Este un colubrid, așa zice. Așa, și are niște ochi așa frumoși. Total inofensive, da? Mai avem așa numitul șarpe rău, cum ziceam, șarpele de stepă sau de... Șarpe rău. Da, șarpe rău, da, așa. E un pic mai fâșneț așa, adică nu se dă în spate, nu fuge de tine, dar în niciun caz nu poate să facă rău. Sunt ca niște element, după cum vedeți. Da, e tare frumos. Tare simpatic. E nevoie de mânuși? Aș putea? Aș prefera să Da, pun ok, mânuși, ok, dar- atunci. Nu, poți să pui Da? mânuși, că avem Ok. mânuși. Uite aici, avem Super. plătit. Da, mai zici tu cazuri dacă vrei. Eu nu știam pe ăsta. Ce mai pe aici? Mai avem prima trepnea din sezonul ăsta. Nu știu dacă interesează pe ei, dar hai, uitați-vă la... Da.
Mi sude. Da, am transpirat un pic. Sunt păsări care trăiesc toată viața în zbor. Ele nu poate să mănânce, în captivitate nu poate să mănânce de jos singure, trebuie hrănite de câte vreo 5 ori pe zi. Primim câte 70 în sezon, o să fie aici plin de numai cu drebnele care cer mâncare. Da, ele odată ce aterizează pe pământ nu mai poate să-și ia zborul și sunt prinse de pisici sau luate de oameni acasă și nu se descurcă să le hrănească și apoi ajung la noi. Dar de multe ori ele doar trebuie să își ia avânt să zboare din nou. Doar un cadru să iau la tot. Îți dau ăsta înapoi? Ok. Asta. Bun, atunci hai că vorbesc eu și tu să faci treaba, da? Hai că îl punem înapoi. Sau vorbește tu! Aici? Vreau să zic ce animale mai sunt aici, dacă Așa, vrei vorbe. să... Da, da, se poate filma, poți să mergi acolo să filmezi. Mă lasă, bun, să vorbesc acolo. Capacul, asta îl pun. Pune și căsuța asta. Și că înăuntru? Ah, ok. N-am știut care căsuță. Da, păi ne place Invers să se trebuia. ascundă. Așa, ok, super. Așa. Acum nu știu ce cazuri căutați, adică ce... Păi ceva ce e mai interesant despre... Mai avem un arici atacat de câine, o țestoasă călcată de mașină, cel mai probabil. Astea ne-au venit de vreo săptămână, în fiecare zi avem un arici atacat de câine, o țestoasă călcată de mașină. În fiecare zi avem pattern-ul ăsta. Avem puiuți de guguștiuci aici. Au fost luați cu tot cu cuib. Ce adorabil. Da. Nu le știu povestea. Adică știu doar că au venit cu cuib cu tot. Dar nu știu de ce. Adică cu ce au deranjat. Da, și unul din ei a atacat de pisică. Erau doi frați au venit cu cuibul și ăsta micul a venit atacat de pisică. Saliva pisicilor e foarte toxică pentru păsări, mai ales pentru pui de pasăre. Primim foarte mulți pui în sezon atacați de pisici și din păcate nu toți supraviețuiesc, chiar și cu tratament cu antibiotic nu fac față. Super, mersi mult. Atâta. Da, aici avem niște ouă de pescăruși care stau la incubator. Trebuie să întoarse de câteva ori pe zi. Cineva a fost deranjat de pescărușii care cuibăreau pe bloc și s-a apucat să distrugă toate cuiburile și să ia ouăle. Altcineva a văzut, știa că pescărușii sunt protejați și că nu este ilegal să facă asta, să deranjeze cuiburile, i-a făcut reclamație la poliție, poliția i-a deschis dosar penal și ouăle au ajuns la noi. Gata, da, putem merge. Îți dăm la valiera. Să vedem dacă o să eclodeze. Bun. Gata? Bun, ca idee cu raticidele. Problema cea mai mare a raticidelor este că sunt folosite pentru șobolani, șoareci, da? Rozătoare, care sunt, în oarecare măsură, sunt destul de dăunători. Dar problema cea mai mare cu ei este că acele stații de intoxicare sunt niște cutii negre în care se bagă... Da, le-am văzut. Așa. Pot fi accesate și de alte animale. Băi, ce e aici? Spune-mă că asta este... Fac ceva cu telefonul ăsta? Fac ceva cu telefonul ăsta. Ce ziceam, stațiile astea de intoxicare pot fi accesate și de alte specii. Dacă suntem într-o zonă unde sunt puse, nu știu, nu sunt, spre exemplu, în subsoluri, dar sunt în parcuri, sunt în grădinile, să zic așa, ale blocurilor, avem arici. În cazul acesta, foarte mult, București este plin de arici. Avem chiar și păsări vrăbiuțe care le pot intra și pot mânca din ele, da? Și se poate întâmpla și pentru animale de companie sau pisici să intre în ele și să scormonească pe acolo. Există două tipuri de intoxicare. Intoxicarea directă, practic reușesc să intre, să scoată. La fel șobolanii poate să intre în stația de intoxicare, să scoată. Sunt niște pachetele cu rodenticidul ăsta și să-l împrăștie pe afară și alte animale să le mănânce. Înțelegem că autoritățile trebuie să țină sub control populația de șobolan pentru că pot fi transmițători de boli, pot fi problematic, dar am observat că nu sunt atât de mulți șobolani în parcuri. Sunt mult mai mult prin subsolurile blocurilor. În parcuri sunt alte specii și avem de-a face cu arici, m-am spus, cu alte păsări care intră și mănâncă. Problema cu rodenticidele, cele mai frecvente care sunt pe piață, sunt
cele care afectează coagularea sângelui, da? Și practic ele nu se intoxică, nu se simt animalele după ce mănâncă mănâncă substanța respectivă, nu mor pe loc. Și asta e o chestie care, în fine, a fost inventată în așa fel încât să nu sperie ceilalți șobolani. Că șobolanii sunt destul de inteligenți, dacă văd că un alt șobolan suferă, se sperie și pleacă din zona respectivă. Așa că ăsta mănâncă substanța respectivă, așteaptă câteva zile, chiar și o săptămână, până când începe să aibă hemoragii și practic nu asociază că a mâncat din stația respectivă. Problema cea mai mare este că se întâmplă la celelalte specii. Mai sunt specii răpitoare care mănâncă cadavre de șobolan sau alte animăluțe care sunt intoxicate cu aceste substanțe. Și atunci mor și ele prin intoxicare secundară. Ce am observat este că, cel puțin în București, asta a devenit o problemă din ce în ce mai mare. În ultimele săptămâni, cred că am primit unul la câteva zile, cât un arici care a fost intoxicat cu chestia asta. Și nu s-a de foarte multe ori, nu sunt din zone în care există șobolan. Pur și simplu au fost puse acolo ca să țină cumva, autoritatea spune, doamne, instituțiile statului spune, doamne, trebuie să ținem sub control. Controlul ăsta, practic, provoacă foarte mult rău în viața sălbatică urbană. Așa că trebuie cumva să ținem sub, să vedem exact. Ok, înțelegem nevoia amplasărilor, dar în anumite zone unde chiar sunt probleme. București nu are de mult șobolan. Foarte rar am văzut șobolani în București. În schimb, ieri, când am trecut cu mașina, am văzut vreo 3 arici trecând pe stradă. Bun, trecem mai departe. Da, cu ouăle la fel, apare perioada de cuibărit. Avem mulți pescăruși în București. Încearcă să depună ouă pe blocuri, pentru că unele blocuri sunt perfecte ca și spațiu de amplasare a cuiburilor și fac un pic de gălăgie, ce-i drept, și oamenii sunt foarte supărați pentru că li se de zgomotul respectiv. Și am avut cazul în care au luat cuiburile, le-au aruncat, a spart ouăle. Un lucru foarte ilegal. Avem o lege foarte bine spusă la Doamne, nu ai voie să îndepărtezi. Deci ouă GâT 57/2007, dacă nu mă înșel, spune foarte clar, este ilegal, este infracțiune să distrugi ouăle, cuiburile păsărilor, da? Sălbatice. N-ai voie să faci treaba asta. Adică există metode prin care putem să gestionăm, să zic așa, dacă nu vrei să ai, înțelegem și asta, că oamenii nu vor să aibă cuiburi pe bloc. Există plase de protecție, există acoperișuri inclinate care pot fi făcute în așa fel încât să nu le dai voie pescărușilor să depună ouă, să facă acolo un cuib. Bun, trecem mai departe. Aici se stă, cel puțin pe timp de vară, se stă, primăvară-vară, se stă de la 8 dimineața până aproape 10 seara și se hrănesc animale, pentru că altfel ar putea. Deci sunt unele animale care au nevoie de hrănire, sunt unii pui care au nevoie de hrănire din jumătate în jumătate de oră, da? Da, referitor la asta, aș avea întrebări, pentru că și noi cu asta ne confruntăm. Asta e cea mai mare problemă aproape zilnică, la terapie intensivă, cu animale care, cum ziceai și tu, nu se pot hrăni singure. Deci, pe viitor și noi asta încercăm să facem un spațiu mai, să nu fie chiar așa de improvizat. Și mamiferele în același loc? Deci tot ce vine... Bun, cum spuneam, aici este multispecies, da? E de multispecies. Ați văzut că avem, nu știu câte incubatoare, 1, 2, 3, sunt vreo 12 incubatoare, am mai achiziționat încă vreo 6 sau 7 incubatoare. Aici le luăm individual, cu nevoile fiecărui animal. În mod normal, o specie care este critică are nevoie de îngrijiri deci foarte dese și trebuie să fie cineva prezent acolo permanent. Deci nu este neapărat că sunt păsări, că sunt mamifere, că sunt reptile, atâta timp că animalul ăla are nevoie să fie observat continuu, ai nevoie de o persoană, mai multe, avem chiar și 3 persoane care se ocupă în cămăruța asta și nu ies toată ziua din camera asta. Da? Da. Odată ce ele sunt mai bine, pot fi duse în alte camere unde sunt separate pe specii și pe fiziologia speciilor. Unele specii sunt mai liniștite sau bine mai puțin gălăgioase, altele sunt gălăgioase, nu poți să le pui cap cu cap, unele sunt răpitoarele, sunt animale care sunt prădate și atunci nu poți să le pui cap în cap pentru că să sperie. Da. În fine, dar aici vorbim despre animale care dacă nu le acorzi îngrijiri foarte atente, ar putea să moară în câteva ore, da? Da. Bun, odată, mai avem, de acolo am avut terapia, ce mă cu tine? L-ai îngropat deja? Pă, frate, l-ai îngropat. Da, să vă arăt aici. Astea sunt... Astea sunt... Ce frumoase! Da, astea sunt niște...
Sunt niște animăluțe care ne-au parvenit, ca să zic așa. Deci avem 3 rațe. Pe aia din spate am salvat eu după autostradă, era să o calce mai multe mașini, inclusiv a mea. Cocoșul ăla ni l-a aruncat ceva peste gard, la fel și rațele astea ne-au adus poliția. Pe rața din spate, aia albă, gălușcă, da? Gălușcă. Da, gălușcă, o folosim ca și animal de educație, o luăm prin școli și mergem ca să vadă copiii cum se interacționez cu un animal de fermă. Sunt animalele noastre, le ținem aici, în fine, sunt animale de educație. Sunt foarte fericite, Da, se sunt vede. foarte fericite, dar n-au nicio treabă. Bun, acum nu avem, bun, hai să trecem la următoarea cameră. Aici este o cameră de, aoleu, ce enervant este cocoșul. Aici este o cameră de, cum îi zice la camera asta? De, de Carantină? carantină, bravo. Așa, e camera de carantină. Aici vin animalele care sunt suspicionate de anumite boli și trebuie să treacă o perioadă de timp, dacă cum este gripa aviară, trebuie să treacă o perioadă de timp să știm sigur că nu sunt semne clinice și să poată să transmite la alte animale. Deci aici trec, poate să fie o săptămână, poate să fie 2 săptămâni. Și ia să vedem ce avem aici. Tot o rață ar trebui să fie. Lăsați-mă să mă uit. Da, e o rață acolo, în spate. Vedeți, are niște probleme de respirație. Da? Și vrem sigur să fim siguri că nu să aibă probleme, da? Cât e de obicei perioada de carantinare la păsări? Poate să fie teoretic până la 2 săptămâni. Cam atât ținem 2 săptămâni, pentru că sunt unii viriși care trebuie să fluctueze, că nu știm dacă am prins-o într-o perioadă incipientă sau o perioadă finală. Da? Deci ținem de obicei vreo 2 săptămâni. Asta, spre exemplu, rața asta. Spre exemplu, asta a căzut într-un, cum îi zice, într-un lei de ăsta de mașini sau a fost, intoxicată cu contaminare cu produse petroliere, da? Și a trebuit spălată și, în fine. Aici ce e asta? Las 2 secunde. Fiecare animal are fișa lui. Altă rață, la fel. Așa, păsările de apă, de felul lor, sunt destul de, au purtătoare de anumite, în special de gripa aviară, sunt purtătoare de anumite boli și trebuie să avem foarte multă grijă cu ele și trebuie să le ținem sub control. Pentru că de multe ori mi s-a întâmplat, de la animalele care ne-au ajuns, ne-am îmbolnăvit restul animalelor din centru. Da? Deci asta este carantina. Da? Aici trebuie să fie, avem cum îi zice, un vânturel. Wow, ce splendid. Da, e un vânturel care... Să nu-l pierdem. O să vedeți mulți de ăștia. Deci a fost găsit foarte slăbit, cu probleme, cu niște răni la nivelul ochilor și suspiciunat de paramixoviroză. Deci, practic, paramixoviroza, cea mai frecventă, este o boală neurologică, des întâlnită la porumbei, de aceea ținem separat. O să vedeți că primim porumbei și pe aia ținem separat, pentru că sunt extrem porumbei. Sunt purtători foarte multe boli și le pot transmite la rândul lor altor specii. Da? Și de asta, despre exemplu, asta este suspicionat de paramixoviroză, își învârte capul, am spus, niște probleme neuronale și pentru un final mor săracii. Să rămân cu sechele, cu capul, cu torticolis, cu capul învârtit. Și trebuie să-i ținem aici până când suntem siguri că nu este boala asta, trece și după aceea putem să-i mutăm celălalt. Are tratament, nu, este doar de susținere. Ca multe boli virale, marea majoritate a tratamentului este cel de susținere fiziologică, să treacă prin boală. Da? Da. Bun, trecem mai departe. Nu avem noroc, aici este, în fine. Ne un guguștiu. Hai că mergem mai încolo, mergem la chestii, mergem un guguștiu ca acolo. Așa, bun. Așa, ca tehnic vorbind, dacă ești curios, cum spuneam, asta este camera mea, să zic așa. Fain. Suntem total independenți energetic și din toate punctele de vedere, pentru că ne-am mutat în câmp, n-am avut nici curent, n-am avut nici canalizare, n-am avut nimica. Funcționăm pe panouri fotovoltaice, deasupra, în fine, structurilor avem, nu știu, vreo 30 ceva de panouri fotovoltaice cu baterii de acumulare și în momentul de față susține tot centrul. Practic e trifazat sistemul, iar iarna avem o centrală termică. În fine, acolo jos avem puțul, undeva în stânga, în fine, și ne dă apă avem făcut un puț
centrala termică cu un boiler, un boiler, un puffer, ăsta, un puffer. La ce adâncime a trebuit să faceți puțul? A trebuit să facem o adâncime de, cred că avem 45 de metri, da? Pentru că trebuie să prindem a doua pânză freatică. Avem de fapt două puțuri, unul este primul pe care l-am folosit la început, dar prima pânză freatică este destul Cu de... nitrați, nu? Și noi asta Da, am așa, problemă, așa că am mers un pic mai adânc. Da. Costat un pic cam mult, dar ca și idee suntem independenți. Marea majoritate a lucrurilor pe care le-am investit în centru sunt chestii de a putea oferi condiții animalelor, da? Să avem un pic de curent, să avem un pic de căldură. În momentul de față suntem destul de funcționali, deși de fiecare dată una dintre cele mai mari probleme cu care mă confrunt sunt infrastructura, este cum să funcționăm, să nu ne cadă, să nu avem pene de curent, să nu se răcească pe aici, pentru că funcționăm întregul an, 365 de zile pe an, și sâmbătă și duminica, nu avem pauze. Ok, bun, noaptea plecăm, dar în fiecare zi suntem pe parcursul întregului an. Și iarna și la voi Și cel iarna. mai dificil? Și este cel mai dificil din punct de vedere... Cel mai dificil, da, tehnic este iarna. Cel mai dificil din punct de vedere al volumului de animale, unde este muncă fizică, să zic așa, din punctul... Asta este pe timp de primăvară, începând cu pui, unde ajungem la undeva la 50-60 de internări pe zi. Iarna nu sunt atât de multe animale, pentru că este iarnă și nu așa, nu se nasc pui în mod normal. Și atunci avem, nu știu, 10 cazuri pe zi. Deci din punct de vedere al cazuisticii este mai ușor iarna, dar mai greu din punct de vedere al condițiilor meteo. Primăvara, nu avem atât de multe probleme, pentru că avem soare, se încarcă bateriile, avem lumină, da? Dar e căldură, dar avem foarte, foarte multe cazuri, da? Avem foarte multe cazuri, avem până la 50-60 de cazuri pe zi. Bun, continuăm. Pardon. Cum te ești? Deci nu poți să te prind niciunde, unde să dau un... Bun. Te rog eu. Ce-a făcut ăla? Ce-a făcut? Ce e acolo? Ce? O să te alege. Care? Aia din volieră? Îl găpăște. Bun. Așa. Aici este camera porumbeilor. Aici sunt doar porumbei. Fiecare ce vezi că sunt o grămadă de porumbei. Ne vin cu zecile, v-am spus, avem undeva la 700-800 de porumbei pe an. Este cea mai frecventă, să zic așa, specie de păsări. Așa, fiecare cu problema lui. Ăsta are o ulnă fracturată pe colegele, deci are o leziune la nivelul ulnei. Așa, este sub tratament. Fiecare individ are, asta văd că a avut tot la fel o fractură, o problemă de asta de o traumatism. Fiecare individ este sub tratament, are fișa lui individuală, da, nu se poate altfel. Și, de la început, din prima clipă, ați făcut cu fișă? Am avut niște fișe la un moment dat scrise pe o hârtie, dar mi-am dat seama că nu ajută cu absolut nimic și cel mai bine este să fie individuală. Dar astea sunt decisive, da? Pentru că altfel avem undeva la, cât suntem, 10, 11 oameni care lucrează cu animalele astea. Da? Și e nevoie să știe fiecare. Copleșitor, da, altfel. Da, altfel nu-ți dai seama să ții minte, așa că fiecare știe foarte clar. Dimineața să face asta, la individul ăsta, se curăță, nu se curăță. Da, în fine. Asta este, ce are asta? Asta are tot la fel, multe porumbei. Bine, asta nu este un porumbel, asta e un porumbel de, cum zice, de rasă, să zic așa, da? Deci vezi că e foarte mare, da, a ajuns la noi. Pare bătrân. Nu știu dacă e bătrân. În fine, pare să fie tot la fel, are o leziune la falange și o problemă la picior. Pare să că l-a reparat acolo în spate. Să lăsăm în pace. Da, deci fiecare animăluț cu problema lui. Bun. Cum am spus, încercăm să separăm porumbei pentru că ei sunt cei mai... 2 secunde, te rog. Pe care urmează H3 și H4. Așa. Da, cum pe lângă aici nu suntem în sezon full, pe lângă animalele sălbatice pe care le primim și animalele exotice, știi? Și de obicei poliția ne aduce sau persoane care găsesc. Ăsta e un iepure, e un iepure care a fost găsit de poliție, ne-a fost adus, da, a fost
A fost dumped, cum a fost? A fost abandonat la Spitalul Militar din București, sectorul 1. Da? Nu pare să fie cu foarte multe probleme. Adopție. Și îl dăm spre adopție. Da. Mai Da, avem încă perfect, unul pe perfect. undeva. Așa. Bun, să trecem în camera asta. Asta este camera. Asta e camera animalelor care trebuie să fie, la care este nevoie de liniște maximă, da? Unele pe timp de... Doamne, groaznic pe ăla. Ia stai să tacă din gură. După cum vedeți, asta a fost prima oară când am inventat noi, să zic așa, sistemul ăsta. Animalele sălbatice nu au nevoie să vadă permanent ca la căței, pisicuțe, oamenii, da? Că nu, ele nu trebuie să intre în contact cu ei, de asta încercăm să ținem o limită, o barieră vizuală și să nu vorbim foarte mult și tare lângă ele. Așa că astea le-am construit noi, sunt individuale, doar cu aerisire în față și în spate, animalele nu ne văd. Pentru perioada care stau aici n-au nevoie de lumină foarte mult, doar să se recupereze și de obicei blocajul vizual le calmează. Reduce stresul, da. Aici, spre exemplu, este tot un guguștiuc. 2 secunde. Aici ce este? Avem niște guguștiuci pe aici. Acum nu sunt atât de multe, dar pe timp în sezon, adică începând din iunie-mai, toate astea o să fie pline, da? Sunt niște guguștiuci, sunt puiuți, puiandrii, da? Cred că mănâncă singuri. Aici ținem animalele cele mai sensibile la zgomote, da? Hai să mergem următoarea. Așa, bun. Da. Aici sunt țarcurile pentru arici. Bine, hai să vorbim întâi de arici și după aceea vorbim de țestoase și arici. Așa. În mod normal, asta este camera în care avem, în fine, acum avem mulți arici, da? Pe timp de iarnă, toate camerele, toate astea sunt pline de arici. Sunt băgați ei, tocmai au ieșit în hibernare, în fine, se ascund. Am observat că așternutul ăsta, da? Din hârtie este cel mai benefic pentru ei. Așternutul normal de talaj le intră în ochi, încep să lăcrimeze, încep să se zgârie, da? Dar asta pare să fie cel mai bun și de asta avem peste tot, vedeți că avem zeci de saci de hârtie tocată, pentru că ăsta e așternutul lor și îl primim gratuit, e numai bun. Da, e plin de arici aici, stă ascuși, ei pufăie, urmează să-i eliberăm, pe ăștia am ținut peste iarnă. În mod normal, da, toți sunt ascunși, nu avem treabă, asta animale oricum nocturne. Eliberarea în parcuri naționale unde eliberarea se face la aici, dat faptul că sunt extrem de sensibili. Ca și teritoriu încercăm să eliberăm de unde au fost preluați. Dacă sunt pui, acolo nu contează. Acolo putem să eliberăm noi unde vrem, dar dacă sunt adulți, cum sunt ăștia care au trecut peste iarnă, trebuie să încercăm să eliberăm tot în zona de unde a fost, pentru că sunt teritoriali, deci cum în zona, mare atenție. Bun, ce mai avem pe aici? Mai sunt niște șoareci, nu știu ce cu ei. Niște șoareci. Așa. Ia, stați un pic. Ce rămâne aici? Alți arici își fac acolo ghemotoc, în fine. Da. Toate astea sunt, cred că avem întotdeauna. Este cea mai frecventă, specia cu cei mai mulți indivizi din centru sunt arici, undeva la 250-300 pe an. Cam așa primim. După ce îi scoatem de aici, eu să vedeți că sunt foarte, foarte mari. Uite și pe ăsta. Wow. Ce faci, mă? Cineva are la năsuc. Să vedem ce a pățit ăsta. Ei sunt carnivori. Mai degrabă omnivori, mănâncă și fructe, dar mănâncă melci, mănâncă râme, găsești, cum am spus, dacă găsesc chiar și un cadavru de șobolan și le e foame, au nevoie, o să-l mănânce, adică o să-l ronțe. Da, mănâncă și dacă cade un pui de pasăre sau un cuib de pasăre, reușește să ajungă, dacă e jos în pământ, o să mănânce și asta. Deci, practic, mănâncă ciuperci, mănâncă
tot felul de fructe de astea de sălbatice. Da, mănâncă, iau o dietă mixtă. Da, da. Tot ăsta ascunși. După ce, de obicei când stau aici, mai ales peste noapte, peste iarnă, se îngrașă foarte tare și după care îi punem la exerciții. Și cum e ăla de acolo, trebuie să, înainte de eliberare, îi punem. Așa, bun. Vorbim și despre țestoase. Bun, ia să vedem ce e aici. Alo, e cineva? Da. Salut. Frate, cu un voluntar ne ajută cu curățenia. Ce avem noi aici? Stai să văd că nu mai știu ce e. Ce este? Ce ești, mă? Murhen. Asta e o lișiță. Hai că nu se lasă văzută. Aici ținem de obicei speciile un pic mai mari. Deci ce trebuie să fie. Avem păsări cum sunt speciile un pic mai mari, cum sunt lebedele. Am avut de curând niște vidre pe aici, am avut bursucii. Nu văd că acum este mai... Și ce avem aici? Sunt niște păsări de apă aici. Tot niște rațe, au apărut iarăși rațele. În fine, rațe sălbatice. Și aici malardul și aici muhă. Ce ești tu? Aha, bun. Wow. Bun, ăsta e un caz special. Este un corcodel. Un corcodel, o specie de apă. De aceea am făcut, e foarte important ca ea să nu stea direct pe, pe jos, pentru că nu are, își distruge cumva penajul, și nu penajul, dar nu poate să stea pe structură fixă, așa că are un fel de pat de moale. Sunt specii de apă, da? Ăsta a fost preluat de poliție pentru că i s-a prins un cârlic de pescuit în gură și practic a căutat apă sub apă și a prins un cârlic în gută și a trebuit să-l operăm, să-i scoatem cârligul de pe esofag și să sperăm că în următoarea perioadă o să le liberăm. A început să mănânce, e în regulă. Aproximativ cât țineți așa un animal sălbatic? Depinde foarte mult, încercăm să-l ținem cât mai puțin posibil, da? Încercăm, spre exemplu, să știm că în mod normal îl ținem până cu partea medicală se recuperează, da? Deci practic nu mai are probleme, dacă are avut o rană, să vedem că s-a închis rana, deci câteva săptămâni. Totuși, sunt unele specii pe care trebuie să le ținem peste iarnă, cum sunt aricii. Aricii, dacă îi găsim undeva în toamnă și sunt sub un gramas, adică nu sunt îndeajuns de mari ca și greutate, dar s-au făcut studii care spun că dacă sunt eliberați sub o greutate, da, aceștia nu o să supraviețuiască ieri. Și aceiași că îi ținem în iarnă și le dăm drumul. Încercăm disperat să ținem animalele mai puțin de 6 luni la noi. Disperat. Nu este ideal, încercăm să le dăm drumul cât mai repede. Pe ăsta probabil că urmează să liberăm câte următoarele zile pentru că mănâncă singur deja și se descurcă. La fel, odată puii ce cresc. Căprioarele, la fel, trebuie să le ținem, dacă le luăm acum din mai, începem să primim pui de căprioară. Reabilitarea lor durează până, îi ținem noi vreo 6 luni de zile, după care mergem într-un țar de aclimatizare și sunt eliberați în perioada asta. Deci poate să fie chiar un an de zile nu ținem, dar când spunem nu îi ținem în cuști, îi ținem în țarcuri de aclimatizare unde încep să învețe și ei să caute mâncarea și țarcul de aclimatizare în cazul căprioarelor e de câteva hectare, deci practic sunt într-o semisălbăticie. Da. Dar nu sunt libere, sunt închise și sunt sub observație.